wheezing-ul sau respirația șuierătoare. De ce apare? Wheezing-ul poate fi împărțit în mai multe categorii, în funcție de durată și tipar. În funcție de tipar, poate fi wheezing episodic, adesea asociat cu o răceală virală, și wheezing cu mai mulți factori declanșatori. În funcție de durată, există, fără frecvență, wheezing precoce, începe de vreme în primul an de viață și apoi continuă până în al doilea an, intermediar, foarte rar, apare în primele 18 luni de viață, cu debut tardiv, se manifestă între 6 și 42 de luni de viață și persistă până la 6 ani. Wheezing persistent începe la 6 luni de viață. Deși wheezing-ul este un simptom comun în rândul copiilor mici, el poate avea multe cauze diferite. Medicul ar trebui să poată oferi un diagnostic, iar acesta ar putea fi astm, în cazul în care copilul tău are deseori wheezing și tuse. Acesta poate fi un semn de astm bronșic, mai ales dacă se agravează după exerciții fizice sau noaptea. Sugarii și copiii mici care au wheezing însoțit de boli virale, în special cele produse de virusul sincitial, virus comun, contagios, care provoacă infecții ale tractului respirator, au un risc mult mai mare de a dezvolta astm în copilărie. Alergii. Wheezing-ul la copii poate fi declanșat atât de alergiile alimentare, cât și de cele din aer, alergii la praf, la anumite plante, etc. În acest caz, pot apărea simptome precum nas care curge, ochi roșii și erupții pe piele. Pasul cel mai important este să vezi un specialist. Dacă crezi că copilul tău are o alergie, medicul va putea confirma diagnosticul, va identifica declanșatorul și va putea oferi un tratament adecvat. Bronșiolita. Bronșiolita este o infecție virală, care începe, de obicei, cu simptome asemănătoare răcelii. Dintr-o simplă viroză ea se poate transforma într-o tuse însoțită de wheezing și respirație grea. Simptomele pot dispărea în câteva săptămâni. Crupa. Crupa este o afecțiune care apare în copilărie și afectează trahea, laringele și bronhiile. Copiii care au crupă se confruntă cu o tuse aparte, ce poate fi descrisă ca un lătrat ce se încheie cu un sunet strident, în momentul respirației. În afara acestor simptome, crupa poate produce și wheezing în mod normal. După o săptămână, copilul tău se va vindeca. Pneumonie, cunoscută de majoritatea dintre noi, pneumonia este o infecție ce inflamează sacii de aer din plămâni. Printre simptomele acestei boli, febră, durere în piept, oboseală, tuse, etc. Apare adesea și wheezing-ul. Ea poate deveni o afecțiune foarte severă, care pune în pericol viața. Dacă nu este depistată la timp și tratată, mergi imediat la medicul cel mic. Dacă observi semne asemănătoare pneumoniei, obiect înghițit, atunci când copilul înghite, din greșeală, un obiect, poate apărea wheezing-ul. Prezența la medic este obligatoriu într-un astfel de moment. Respirația șuierătoare la copii în timpul somnului. Dacă copilul tău suferă de wheezing pe parcursul nopții, una din cauze poate fi apariția astmului. Când vine vorba de adulți, se pot face mai multe teste prin care se determină dacă ai astm sau nu, spirometrie, monitorizarea debitului de vârf, etc. Însă, în ceea ce privește copiii, mai ales cei sub 5 ani, testele nu sunt foarte credibile. Astfel, medicul va fi nevoit să ajungă la un diagnostic în urma simptomelor pe care copilul le are și în urma examinării. Ca factori care pot crește riscul copilului tău de a avea astm, avem istoric de astm sau rinită alergică în familie, atacuri severe de wheezing, dificultăți de respirație, durere în piept, tuse. Alte motive pentru care copilul tău poate avea wheezing în timpul somnului pot fi frig, alergii, expunerea copilului la fumul de țigară, bronșiolită, bronșită, pneumonie, apnee în somn, și Foarte important de reținut este faptul că respirația șuierătoare a copiilor în timpul somnului nu este ceva comun, ci poate fi un indiciu pentru o posibilă afecțiune respiratorie.
care poate avea efecte pe termen lung asupra calității somnului, asupra comportamentului și a învățării. Tratamentul wheezing-ului la copii. Când trebuie să te îngrijorezi dacă copilul tău suferă de wheezing, are respirație dificilă, se chinuie să respire, pare a fi deshidratat, nu a mai fost la toaletă de 12 ore, pare somnoros, tremură și se plânge de durere musculară, are febră de 38 sau mai mult, de peste 5 zile, simptome și mai severe, care au nevoie de asistență medicală urgentă, are buzele mov, există pauze în timpul respirației sau începe să mormăie, îi este greu să mănânce, să vorbească sau să bea, este palid și anormal de rece la atingere, este extrem de agitat, confuz sau letargic, are erupții. Tratamentul pentru wheezing este divers, în funcție de cauzele acestuia. Atunci când este declanșat de astm, medicul va recomanda tratamente care să deschidă căile respiratorii, ventolină, un corticosteroid inhalat, pastile pentru astm, pastile antihistaminice fără sedare, etc. În cazul unei bronșite, tratamentul poate fi folosirea unui bronhodilatator sau prescripția unui antibiotic, dacă este prezentă o infecție bacteriană. Tratamente naturiste. În cazurile cele mai ușoare de wheezing se poate recurge la tratamente naturiste, ca de exemplu, purifică aerul, folosește un umidificator și un purificator de aer, fă-i o baie caldă cu ușa închisă, copilului tău, băuturi. Prepară băuturi calde pentru copilul tău. Ceaiurile de plante sunt printre cele mai bune pentru decongestionarea căilor respiratorii. Verifică înainte de a prepara ceaiul dacă copilul tău poate consuma plantele respective. Evită fumatul în casă. Acest lucru doar va înrăutăți starea copilului tău. Alimente. Încurajează-ți copilul să consume ceapă, miere, spanac, brocoli, portocale, roșii, ardei, lactate, semințe de floarea soarelui, spanac, carne roșie. Studiile arată că alimentele bogate în vitamina C, deși au un efect protector asupra căilor respiratorii. Masaj cu ulei de muștar. Uleiul de muștar calmează respirația și oferă o ușurare instantanee. Încălzește puțin ulei și o bucată de camfor. Dizolvă camforul complet și masează bine pieptul timp de 15 minute, de 3 ori pe zi. Vei îmbunătăți, astfel, circulația sângelui și vei ajuta la curățarea tractului respirator.